seamăna. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în veci vecii noi. Se logodește roaba lui Dumnezeu Claudia Mana, cu robul lui Dumnezeu Eugen Vlad, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Unește-i pe dânsii într-un gând, încununează-i într-un trup, dăruiește-i o roadă cântecului dobândire de pruși bun. Ca ta este stăpânirea și a ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Dânsul, acum și pururea și în vecii vecilor. Să-i cunună rog de zeu Eugen Vlade, glome zeu Claudia Mona, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Așa să vă mulțumesc. Se cunună rog de zeu Claudia Mona, cu Dumnezeu, numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii să fim mire ca Avram, binecuvântat să fii ca Isaac, să te mulțești ca Iacob, umblând în pace și lucrând dreptate poruncii lui Dumnezeu. Să fii ca Sara, să te veselești ca Rebecca, să te mulțești ca Rahela, veselindu-te cu bărbatul tău și păzind rândurile legii, că așa a binevoit Dumnezeu. Să fiți bucuria nașterii noastre, bucuria tuturor celor care vă înconjoară, bucuria prietenilor, ceea de la iar din partea noastră,
primiți urarea creștinească de casă, de piatră, dar de prunci, sănătate cu lungime de zile, fericire și bucurie. Deci, trecere frumoasă.